Oamenii de aici trăiesc în gunoaie, mănâncă din gunoaie, viața lor este în aceste gunoaie. Autoritățile au sacrificat toți porcii crescuți aici pentru a nu se răspândi gripa porcină. First you said free. Now you don't want 400. In one day you get 300. Nu vă imaginați temperatura. Acolo avem aluminiu. This is hot. Yeah. Nu vreau să vă spun cum miroase aici și căldura. A trebuit să urc. Asta este. Dacă el mănâncă, eu zic să mănânc. Mâine am un zbor de 2 ore. So I hope it's okay. Am ajuns într-o zonă unde oamenii locuiesc în morminte, din câte mi s-a spus. I want to give something to the children. Okay, no problem. For you. Thank you. Thank you. That is the tips. The price is, this price is already for tourists. Doamne ferește ce e aici. Oh, aici avem porci. Ne spune domnul că oamenii cresc porci în această zonă pe acoperiș. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Egipt. Astăzi o să mergem într-un loc special din mai multe puncte de vedere. Cred că ați văzut în titlu. Mergem în orașul gunoaielor. Acești oameni au un oraș al gunoaielor, dacă vă vine să credeți sau nu. Mergem acolo pentru a vedea care este realitatea de la fața locului, așa că rămâneți până la final. Merită și nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Am să vă rog să apăsați și butonul like și să dați un hype, pentru că și acest lucru ajută, face ca vlogul să ajungă la cât mai multe persoane și să vă lăsați într-un mod civilizat părerile în comentarii. Garbage City sau orașul gunoaielor, cum îi spun localnicii, este o zonă aflată la marginea sud-estică a metropolei Cairo, chiar la poalele muntelui Mokatam, munte sau deal, nu știu exact ce este. De departe pare doar o întindere haotică de clădiri gri și străzi înguste, dar în realitate locul este unic în lume. În zona trăiește o comunitate impresionantă formată în mare parte din creștini copți, oameni care și-au construit întreaga existență în jurul a ceea ce alții aruncă. De zeci de ani locuitorii sortează gunoiul, adună gunoiul, uiți un câine broz, adună gunoiul din tot orașul Cairo și îl sortează manual. O să mergem acolo, sunt curios, abia aștept să văd acea zonă. O să vină o persoană care va merge cu mine până acolo. Puteam să merg și singur, doar că nu o să reușesc să mă înțeleg cu oamenii. Acum toți mi-au spus că este foarte periculos să nu merg acolo sub nicio formă, dar rămâne de văzut. Nu cred că este periculos. Astfel de locuri unde oamenii muncesc, să știți că nu sunt periculoase. Da, este o zonă sensibilă, trebuie tratată ca atare. Întrerup câteva secunde pentru că vreau să vă vorbesc despre cea mai mare reducere din an de la Blendigo. Pe lângă asta puteți câștiga 3 telefoane iPhone 17. Știți deja că eu călătoresc foarte mult, iar acest blender m-a însoțit peste tot. Îl folosesc de mai bine de un an de zile și chiar mi se pare unul dintre cele mai utile gadgeturi. Este portabil, fără fir, se încarcă rapid prin USB-C, ai nevoie de o baterie externă și poate fi utilizat până la 25 de ori cu o singură încărcare. O să facem și o demonstrație scurtă, urmează să plecăm, așa că o să luăm cu noi. Avem câteva fructe de pădure, punem și puțin mango, acum fiecare pune ce are, puțin iaurt. Haideți să vedem ce o să iasă. Simplu, rapid, arată foarte, foarte bine. Practic în câteva secunde băutura este gata. Să vedem ce a ieșit. Nu punem foarte mult pentru că îl luăm pe drum. Perfect a ieșit, perfect. Lamelele puternice cu tehnologia Blend Pro și modul Pulse Motion fac treaba rapid și eficient. Vine și cu un al doilea capac, poți să le iei cu tine în mașină sau peste tot, v-am spus. Și acum vine partea importantă. Blendigo 3 costă doar 219 lei, cel mai bun preț din an, valabil doar acum de Black Friday. Am luat și pentru Andreea. Pentru a beneficia de această ofertă trebuie să intri chiar acum pe linkul din descriere sau din primul comentariu pentru a plasa o comandă. Pe lângă asta intri automat la tragerea la sorți, unde ai șansa să câștigi unul din cele 3 telefoane iPhone 17. Și ne-am teleportat în orașul gunoaielor, dragi prieteni. What's your name? Ahmed. Ahmed. Hello guys. Da, mirosul este, Doamne ferește. Can you smell that? Yeah. Oh my god. Oamenii trăiesc în această zonă, dragi prieteni. O groapă de gunoi în adevăratul sens al cuvântului. It's dangerous to walk in this area? No. It's safe, totally safe. So I can go easily alone? Yeah, we can go, yeah. And most of the people living here are Christian, or maybe also all of them are Christian, you know.
Yeah, almost all of them. Yeah. Are Christian. Some of them decided to start to work in the garbage and collecting and recycling the garbage. Like all the people working in the garbage. Yeah. This garbage is from Cairo. Yeah. From the Cairo city? and Yeah. the Giza also. Also. Yeah. They going at the dawn or something with the cars. Yeah. Already checking all the areas, getting the garbage from the houses, and go back here again, and they just like separated. They take what they need and they leave what they don't. It's kind of like that. And sometimes maybe they found some food. They raising some bags at the houses, maybe the rooftop or something, and they feeding them from the garbage. With the garbage? Yeah, sometimes. Ne spune domnul că oamenii cresc porci în această zonă pe acoperiș. I think the apartments here are very cheap. Probably, yeah. Because the smell, you know. Not only the smell, Yeah. because of everything. But you know they are making millions already, like Yeah? of money. Yeah. Money? Yes. Really? Yeah, recycling is so good. I always remember the 1 ton of you know the cans, Pepsi can and the aluminum cans. Yeah. If you already got the 1 ton, it's for 120,000 Egyptian pounds, something like that. So imagine yourself already checking the whole area and collecting from the area. You get like a half ton or something, or like let's say 250 kilograms. That's gonna be like 30,000 Egyptian pounds. When I come here every time, I ask myself how these people eat with that smell around you. But I think already I they forgot. are used to it. Yeah? Exactly. Yeah. Because That they nose, they don't feel it. Yeah. You don't smell it, you know. Imagine that you already was born here and Yeah. from the first second of your life you smell that smell. For them it's normal. Just a normal exactly, life. you know. Magazine, tot ce vrei găsești aici. They have a school here? Of course, they have everything. Everything, yeah? They have schools, they have some like maybe branch or 2 branches from 2 banks or something. Din informațiile pe care le-am găsit online, ar fi în jur de 100.000 de oameni care trăiesc în acest orășel, oraș, am putea să-i spunem. Uite ce arată cea mașină din față, practic se dezmembrează. Cartierul s-a format treptat în anii 40-50, când familiile sărace venite din sudul Egiptului au început să se stabilească la periferia capitalei. Fără ajutorul autorităților și-au construit case, străzi, biserici și un sistem economic bazat exclusiv pe gunoi. Iar cu timpul această zonă a devenit fața nevăzută a orașului, fața nevăzută a orașului Cairo, un loc unde deșeurile prind o nouă viață, dacă vreți, iar oamenii supraviețuiesc prin ingeniozitate și muncă. شوف معاك الراجل الاجنبي ده هيقول لك قاعد عيد Oh, أنا عارف. I was asking him about the prices for the tuk-tuk, yeah. Hello. I'm not ما كنتش خاطر. Tell him that I want to see everything. I just tell him that, yeah. I want to see everything actually. Yeah. عايز يشوف كل حاجة. Așa vedem orașul la firul ierbii. And what is here? Zibala means garbage. Garbage, zibalan. And the people here are called zibalan, like that? Yeah, we call it Zibala. Zibalan, așa se numesc locuitorii de aici, care în traducere ar însemna gunoieri. How is life here? Zero? You don't like? He's already from our Egypt and he been here for 5 years and he gonna go home so close, you know. He said so close that he gonna live here. Ghidul e mai curios ca mine, m-a abandonat. We're gonna try to enter the place. I think he said it's kind of like a wash machine for the garbage before ripped it, you know. Yeah. Privit din afară, totul pare haotic și murdar, dar dacă te apropii, descoperi o lume organizată după propriile reguli, o societate paralelă unde fiecare familie are un rol clar în procesul de reciclare. Hello! How are you? هخش اصور جوه N-am venit peste oameni. Hello! You working here? Yeah, he's working here, yeah. Trebuie să cerem permisiunea. Nu ne lasă doamna. She doesn't give that approval, yeah. It's okay. It's okay. Don't worry. Am privit ce e aici. He's saying there is a storage here. We can go and try to record something, yeah. Okay. Oamenii te salută. Până acum nu ne-a spus nimeni nimic de ce filmăm. Nu s-a luat nimeni de noi. Copii, foarte mulți copii și aici. You need to translate what he's saying. Yeah, he's saying we came early, so that's we already can't go. The most of the places they are not gonna allow to enter
But if we came late a little, like after the midday, we could go inside, you know, because now they just started to ready to work. That's why most of them doesn't accept or doesn't allow to enter and film inside. După cum spuneam, în spatele acestei comunități se află un sistem incredibil de bine pus la punct. Deși totul funcționează fără sprijin din partea autorităților, sute de camioane vin în fiecare dimineață, aduc gunoiul aici în fiecare dimineață, pe aceste străzi înguste, unde asfaltul aproape că nu există, iar toate aceste deșeuri sunt sortate manual, bucată cu bucată. Nimic nu e întâmplător, iar în fiecare curte sau la parterul apartamentelor are loc o etapă diferită. Plasticul este spălat, stopit, metalul este separat, hârtia presată, iar resturile alimentare merg pentru hrana animalelor. Hello! يمكن نخش نصور جوه؟ Thank you. Domnii ne lasă, Doamne vrește cel miroase și domnii gătesc lângă. Aici avem o bucătărie, aici se sortează. That's for cleaning the plastic, the bags. Yeah. And after that, there is another machine to rip it, to turn it to small pieces. Aș vrea să văd ce se întâmplă acolo. Cam așa arată aceste mașini de sortare. Nu vreau să vă spun cum miroase aici și căldura. A trebuit să urc. Acesta este procesul real de sortare al gunoaielor, al plasticului, pentru că aici aproape totul este din plastic. Priviți cum lucrează acest copil. Este un copil, nu cred că are mai mult de 18 ani. They telling you that here they clean it, and rip it and turn it to small pieces, and after that take it to another place to turn it to small balls for cladding. Cladding, it's called cladding. Okay. And after that take it to make a banners like that. Aceste cartoane sunt create din asta. So all day they do this, all day. Yeah, all the day. يعني بيقول لك طول اليوم بتعملوا كده. Every day. And I think اجازتكم امتى؟ They take the Sunday off. Sunday off. To go to the church. They working 12 hours. And may I know the salary of a guy like this? الناس دي بتاخد تقريبا كام يومية ولا بتشتغل بالشهر؟ 400 في اليوم. They take in 300 per day. Per day. Yeah. So it means I think 9,000 per month, yeah. Undeva la 150 de euro, ne spune șeful. Acum, nu aș crede, pe lună. Camionul ajunge aici în fiecare dimineață, descarcă, descarcă manual. Mă gândeam că... And do you live here? عايش هنا؟ Yeah, he live here. How is life here for you? الحياة عاملة ازاي بالنسبة لك؟ تمام 100 اكل عيشك كله هنا He's saying it's okay, it's already our job and we like, you know, it's our business. Like yeah. a business here. Yeah. لو رحنا اماكن تانية نعيش فيها بس شغلنا كله هنا. He said even if we went to another place and lived there, but our business is still here. I understand. Yeah. But if you don't want to live in the city, in the clean area, He's saying that he of course like to live in a better area, Yeah. but our business here, even if I live there, I will come here Here to for continue business. our business. Yeah. but if he has kids, children, نتجوز عندك عيال؟ نتجوز عندك كم عيل؟ He married and has 4. Oh, 2 boys, 2 girls. they go to school or مدارس? they go to school Yeah. here in this area. Yeah, it's inside the area here in the Muqattam mountain, yeah. So for him, this is the normal life. Yeah, it's a normal life, yeah, for them, yeah. I told you they have everything here and they're living normally here. Yeah. It's dangerous. It's a dangerous area No, here. no. It's totally safe. يقول لك المنطقة هنا خطر. هو فيها تلوث هي مش خطر فيها تلوث. He's saying it's not dangerous, but the pollution. This is. Yeah, I understand. the pollution from that is the only Yeah, dangerous. it's Yeah. normal. احنا هنا المنطقة كله يعني Everybody lives here. He already lives here for business and work. He doesn't have time to being a bad guy or something, you know. There is a shop outside, and that is a kitchen for it. Kitchen here and Yeah, and they're selling outside in the au restaurant, bucătărie yeah. aici, după cum vă spuneam și la început, gătesc. Chiar lângă gunoaie. În interior este curat, trebuie să recunosc. Curat, atât cât se poate, ținând cont de zonă. Aici avem câteva fructe, legume, toată lumea care gunoaie, un mic cu mare, proprietarii de
afaceri sunt la cafenele. Domnul nu a vrut să-mi ia bani, a vrut să-i dau și lui ceva. Și nu a vrut. He's saying that the people here are so rich. Yeah, but if you have a big family, you are rich. He's saying that the people here every day working and already getting money apart. Că tot vorbeam de școală. That's a school. School, yeah. I saw it. Nu avem asfalt deloc. Chiar și aici unde e școala, străzile sunt sufocate cu gunoaie. Sunt sortate milioane de tone în fiecare an, în timp ce multe orașe dezvoltate abia ating 20-30% rata de reciclare. Oamenii din această zonă ajung la peste 80%. A fost o perioadă în care guvernul a semnat contracte cu firme străine pentru gestionarea deșeurilor din Cairo. A fost o adevărată lovitură pentru oamenii de aici. Asta și pentru că acele camioane mari nu puteau intra pe aceste străzi înguste, dar asta nu a ajutat cu nimic, din contră, tot sistemul s-a blocat, iar Cairo s-a umplut de gunoaie, din câte spun localnicii. În final, autoritățile au fost nevoite să revină la vechii zabalen, acești oameni pe care îi vedeți acum pe străzi, singurii care știau cu adevărat cum merge treaba. Foarte mulți copii lucrează cot la cot cu părinților, pentru că fiecare mână, dacă vreți, contează, fiecare mână de ajutor contează. Cu toate acestea, această comunitate are o coeziune aparte, oamenii se ajută între ei. Nice to meet you. România. Așteptăm să vedem dacă primim aprobarea sau nu pentru a filma în interiorul acestui business. Proprietarul ne-a dat acceptul până la urmă să filmăm în interior, să vedem procesul. Trebuie să fim atenți. Acolo topesc, cred. Aici avem gaz, foarte multe butelii. Hello. What is this? Iron? No, it's aluminium. Aluminium. Aici se topește aluminiul. You can see the oven here. Oh, here. Don't get close. Yeah. Nu vă imaginați temperatura. Acolo avem aluminiu. Cam așa se topește aluminiu în această zonă. He do this every day? بيقول لك بتعمل في ده كل يوم شغال في كل يوم yeah every day stay back a little bit خلي بالك سخن Okay. that because Yeah. that's so hot that's not It's okay. It's okay. تعال هنا بقى. get closer There. he want you to feel the heat getting your Okay. It's okay. the camera okay This is hot. Yeah. Vreau să vă spun că temperatura aici este foarte, foarte ridicată. Nice. Iar aici este încă este lichid. Ne arată tot procesul. Acești oameni câștigă până în 5 euro pe zi. Ne spunea primul proprietar, dar în realitate, din ce mi-a spus acest tânăr, câștigă undeva la 1 euro pe zi. Nu vă dați seama cât de mult se simte căldura de la aceasta. Vedeți ce avem aici? O bucată foarte, foarte mare de aluminiu. that's 500 kilos 500? yeah 500 de kilograme. yeah And Each one. from here? they use it in several things like they take it to another manufacturers to make another things 500 de kilograme de aluminiu pur. If I want to give them something, all of them no, I give him and he will. it's okay no problem I will give you something for all. or No? And for all. Yeah? Come on. Don't worry. For all, yeah? Thank you for that. Thank you. Sunt extrem de fericiți, cu toate că toți îmi spun că ei nu vor bani. Ok. Yeah. Și acolo avem cutiile presate. Cam acesta este procesul, cam așa muncesc oamenii. Da, aici mașina este cântărită pentru că pleacă. That's the weight here with the car. Thank you. Shukran. That is the weight with the car. It's 5,000 and something. Am ieșit afară la aer curat, voiam să zic. Este mult mai răcoare, dar aerul nu este curat. Are you going to another area or something? Yeah. If you have something to show me. Yeah. Yeah.
Show me something else. Yeah, I want to see more. O muncă titanică, dragi prieteni, plătită mizerabil. Și o spun cu toată sinceritatea, poate reușim să vedem și ceva în sticlă. Oamenii sunt extraordinari. Știu că repet, să știți că eu nu sunt foarte sensibil, adică am fost prin locuri unde mirosea groaznic, dar aici este altceva, este de pe altă planetă. No plastic. Îmi este foarte greu de crezut că oamenii trăiesc în asemenea condiții. Spun asta văzând cu ochii mei că este realitate și că oamenii chiar trăiesc aici, locuiesc, mănâncă, toată viața lor este aici. Last thing, going to see the pigs. Yeah. What is this? Whiskey. What is here? That's for beer, yeah, for whiskey and beer. So they drink alcohol here. Yeah, the Christians, some of them drink. Yeah. Foarte mulți de aici consumă alcool, așa că o să găsești la vânzare. They don't have like a big market or something. Like a supermarket? Not No. supermarket, like a yeah. No. I see Jesus everywhere. They are religious. What? I see Jesus everywhere. They are. The people here are so religious, you know. Priviți acest copil care conduce tuk-tukul. S-a desumflat roata. Copilul de mai devreme nu cred că avea mai mult de 6 ani. Hello, how are you? Thank you. Iar aici oamenii vând porumb. Can we go inside there? He said it's okay. No, he just. E puțin fricos ghidul meu. He said that he can already try to go and enter by himself with your phone and take a video for you and come out. With the pigs? Yeah. Okay. You can make a call and try also. He gonna ask But first. yeah, can we stop to get him something to eat? I see here, no. I saw the French fries or that kind of stuff, eat meats or something. Încercăm să vedem purceii și se pare că am venit prea devreme sau oamenii nu vor să ne arate. În 2009, un episod dur a lovit această lume. Autoritățile au sacrificat toți porcii crescuți aici pentru a nu se răspândi gripa porcină. Pentru localnici, animalele erau vitale, pentru că ei transformau resturile alimentare în hrană și mențineau un echilibru în sistem, iar după dispariția lor, gunoaiele organice s-au adunat și au pierdut și o sursă de venit, mai bine zis. He asking if you wanted to eat something. You wanted to No, I'll try something with French fries, but like what? I don't know. Let him choose. But Like what? I want to see something how they cook or something like that. عايز تشوف حاجة. He's saying the most of the restaurants here is the same everywhere. They're just getting the things ready and they just cook it or something, you know. Yeah. Vă vine să credeți sau nu, dar oamenii de aici trăiesc în gunoaie, mănâncă din gunoaie, viața lor este în aceste gunoaie, au peste tot, pe străzi, în scara blocului, în apartamente, pe blocuri, porcii, animalele se hrănesc din gunoaie, totul este după cum vedeți în imagini. Când vă gândiți că sunt oameni care fac milioane de euro din asta, chiar și aici, în această zonă, toată lumea te salută, chiar și femeile. A lot of women Yeah. and children. Yeah, because it's a good salary, as I told you. It's a good salary. Yeah, it's a 300 Egyptian pound per day. Yeah, but that's so good. Yeah. You know, that's kind of like 10, like almost 10,000 per month. So 10,000 it means like $200, kind of like that, you know. 140 euro. Yeah. Priviți și aici. Cred că aceasta este. Hello! Hello. Cred că aceasta este cea mai rea zonă. Se pare că vom opri aici. Icoane peste tot. Yeah. Se aud porcii. Yeah, can you hear the sound of them? Yeah. Foarte mulți copii care lucrează. Hello. Doamne, hrește ce e aici. Oh! Mamma mia, ce e aici. Doamne. Aici avem porci. Oh, how many. Avem și câțiva micuți acolo. Până și ghidul a venit să facă poze. What they are eating? Can you ask him? They're eating rice. Rice? Just giving them rice, yeah. Rice? Yeah. And I see, what is orange? What? Ah, That's it, yeah. here. Ah, okay.
This is for, no, this is for you. Thank you, my friend. Welcome. Thank you. Foarte mulți copii. Foarte mulți copii. Foarte mulți copii. Și ne plângem în România. And this is plastic Yeah, and bags, yeah. can I go inside of here? يقدر يخش Yeah? but try to avoid the women's, okay? Yeah. So they do this by hand. Yeah, Everything yeah, by hand. How you say thank you in شكرا. Shukran? Ah, it's the same. Shukran. I want to give something to the children. Okay, no problem. It's for you. Thank you. Cea mai rea zonă, priviți ce e aici. Milioane, miliarde de muște. Nimic ieșit din comun, din păcate, o zi normală pentru acești oameni. Să-i cumpărăm ceva de mâncare. What do you want to eat? Yeah? Hello. Hello. How are you? Chef there. The chef? Chef. Do you like to take sandwiches or like eat direct from the dishes here? Direct from the dishes, yeah. Okay, Yeah. أطباق. Yeah, okay. O să mâncăm aici. أنا مش هاكل. What would you like to eat? I don't know, what do you have? Can I see what do you have? فول وفلافل. We have falafel and beans. There is falafel and the potatoes, chips, eggplant. I will try some potatoes and That's eggplant. eggplant. Okay. That's it, yeah. But him, what is the guy? What? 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 The guy, what is? Our driver. I don't know. He disappeared. Because it's for him. رحت فين يا ابني؟ Because it's for him. بيقول لك هتاكل ايه برضه عشان هو اصلا جاي هنا عشانك. It's for you, come and eat. He's saying that's what you're gonna eat. You're gonna eat. Yeah. Yeah, but I don't know what he wants. عايزك انت تطلب عشان يجرب معاك. فاهم؟ What you will eat, I will eat. So, على مزاجك ولا he likes falafel? Do you like falafel? بتحب الطعمية؟ فلافل. Do you like? يقول لك بتحبها؟ Yeah. Okay. Because I don't eat. I will try something. Yeah. I want to. It's for him. بيقول لك هات لي tell جبنة me. وهو هيجرب معاك. It's for you. Okay. هو عايزك انت تجيب. I will taste something, but it's for you. Okay. Aici se spală pe mâini, după care ia cartoful de acolo. Aici avem falafel. Suntem în spate la bucătărie. Aici avem sosuri. Ce avem aici? Nu se știe. Wow. Acum să-mi spuneți voi în comentarii cum arată. Salat. Falafel, salat, Full. full. That's What beans. is? Beans. Beans, Yeah. fasole, with something now. With Yeah, some spices. Some spices. Peanut sauce. egg and eggplant. Egg and eggplant. Bread, french fries. Deci ne spălăm pe mâini. Apa nu merge. Oh, thank you. Shukran. Okay. You can go with your second leg, yeah. No, it's okay. Cam așa se face falafel. Nu cred că fac mișto de mine oamenii, n-au mai văzut, că nu au mai văzut asta cum se face falafelul. The falafel made of beans. So you get the beans and smash it and add some spices to turn to the falafel itself. Ok. Ghidului e frică să mănânce de aici. Dacă el mănâncă, eu zic să mănânc. Good, no? What is with bread? And this is like beans, fasole. Yeah. Fasole. E bună. Picantă. Good. Okay. Doar că mâine am un zbor de 2 ore. Tomorrow I got the flight. You got a fly? Yeah. So I hope it's okay. Yeah. You can have the medicine with you in case. Iar din mașină ajunge direct aici. Mâncarea este bună. La gust cel puțin. Acum falafel. Falafel. This is falafel. It's good. It's good. Yeah, falafel. How much is for the meal? I'm not sure. This a check. I'm just scared. No, no. Yeah, ask him. I want to pay. تقريبا كام الحاجات دي؟ فين؟ Yeah. Also, I'm finished.
L-am întrebat cât costă toată această aventură. Îi spune că e gratis din partea casei, dar nu. The food is good. Ok. Okay, Finish. Everything. okay, finish. Sure. Finish. There is the tips. There is the tips. The price is, this price is already for tourists. تبسط الرجاله I know the prices here, so this is the price. This price is for tourists. It's for you. لا كده قول له 200 قول له كده 400 تاني. First you said free. Now you don't want 400. انت دلوقتي In one day you get ببلاش. in one day you get 300. He's saying that's because the bigs and it was hard to go there, they make it for 200. No, 5. 500 بيقول لك. Okay. Take this. 200 تاني 200. اوكي. هاتوا واحده بقى للرجاله Thank you. Thank you. رجاله 600 ar veni 2 zile de muncă. E copil, a fost de treabă. The real price for everything, I think it's like 300, but it's okay. Yeah. Yeah, it's okay. Usually when they have tourists, you get another price, you know. Yeah, I know. It's kind of like they make you happy and you know, Yeah, it's okay. kind It's of like, you know. for me it's okay. For him, Yeah, it's a kind of child, like that. so Yeah. it's 2 days of work Yeah. here in the garbage. He's saying it's kind of like we spend like hour, you know. So usually Yeah. if you work in that time, of course he's not gonna get like that, but he's already spent all that with you and he already trying to get you what you want. Yeah, for yeah, the yeah. plastic, for the sayings, Yeah. you know, permissions, all of that. It's not like he already saying it's not for free, you know. If Yeah. you go by yourself, you can't go, you can't record everywhere, you can't get what you want inside the area, you know? Yeah. It's kind of like, I know these people, and sometimes he giving them money. Yeah. It's kind of like calling them, I'm coming to you, I have a tourist, and he gonna record, I'm gonna give you money. This is acesta este un cimitir, and the people are living here. There is some people living here, yeah. But it's not the family, it's just poor people, so they getting here as a guard for the place and take like a salary from the owner of the place. So they live here as a guard and also as a place to live, you know. I see dogs everywhere, Yeah. but they are friendly. Yeah. Am ajuns într-o zonă unde oamenii locuiesc în morminte, din câte mi s-a spus. Poate o să înțelegem mai bine cum funcționează. Any cemetery you will find a mosque beside it. Because sometimes if we got the dead body and we didn't pray for him in another mosque, that's the last one you're gonna see. But I don't want to get lost because I don't know here. Don't worry, you are with me. Yeah. I'll show you. Yeah. the area. We're gonna For free. Yeah, we're gonna relight the camera and go Yeah. back. And behind this is a house, or it's a I think this is our cemetery? houses. No, Yeah. that's a cemetery, yeah, you know, but It's a there, probably there was a people living here. Priviți cum se vede, case amestecate cu morminte. Este puțin pustiu, dar cam așa se vede de sus. You can get closer to see how it's looked from inside. But take care from falling down. Yeah. Este diferit față de cum mă așteptam. Să înțelegeți, aceea este intrarea principală. Iar aici nisipul sau pământul trebuie dat la o parte. Sunt două blocuri de piatră și acelea le dați deoparte, sau oamenii le dau deoparte, după care o să găsiți două camere care ajung în această direcție. Acum noi suntem pe mormântul propriu-zis, unde avem două camere. You said on the right it's man? It's usually, yeah, usually. the right to the man and the left to the woman. Și avem foarte multe persoane care locuiesc aici. Din ce mi-a spus ghidul, inițial oamenii păzeau locul, fiecare mormânt era păzit, după care ușor și-au întemeiat familii și viața a apărut în cimitir, dacă vă vine să credeți. I don't know, it's something else, a little bit scary because we have graves everywhere. So as you can see here, like here, that is a gate and the rooms down there, and maybe that's a room, and there is sometimes people live in these rooms as a guard. Oamenii cojesc Salam alaikum. cabluri. Hello. Habib, he was telling me, would you like to drink tea? I told him thanks. Yeah. He told me
Don't worry, it's clean. Ah, okay. I told him I didn't say But anything. no, I think we have here to. it's really clean because we're coming from there, Yeah. from the garbage city. Locul arată foarte curat pentru că venim din acea zonă. Dacă am fi venit prima dată aici, nu ar fi părut atât de curat. La prima vedere pare o zonă normală. Dacă nu ai ști că în spatele acestor clădiri s-ar afla morminte. Assalamu alaikum. Don't film here. Sorry. Asfini hagga. What is this? That's for water. This one is for water? Yes. Ah, okay, yeah. She wanted to drink or something. Don't film here again. She gonna be mad. Get the direction for the camera that way. Don't worry. So the people from the city, the big city, the Cairo, they don't like these people here because they work in It's the not garbage. like that. No. It's just like they feel the area is disgusting, and they already make the area smell bad. Disgusting, but this is the garbage. You cannot work. It's kind of like that. It's your garbage. Yeah, it's your garbage. Yeah, we save you from your garbage. If there is no Because area- without them, the exactly, Cairo the would Cairo be, so bad. I don't know. Yeah. Yeah, but they're saying it's kind of like you can move it to another area so far from the Cairo, from the city, Yeah. and it's kind of like big manufacturers there, you know. Imaginile vorbesc de la sine. And now that is the entrance for the church. What is the name of the church? I think San Simonia. San Simonia. That is the name of the person itself. Avem și un ATM aici, chiar în fața bisericii. Văd că este într-o stâncă. Arată foarte bine. So to get here, you need to pass that neighborhood. Yeah. There is Past- no other way. to No here. other way. No. Ok. Arată foarte frumos. Totul este în stâncă. Uiți cât de frumoase sunt aceste lucrări. Vă spuneam și mai devreme, oamenii de aici, majoritatea sunt creștini copți. Îl avem pe Iisus peste tot. L-am văzut și în orașul de mai devreme. Have you seen already photos for it or no? Yeah, I saw something. Yeah, it's gonna be totally different now. Yeah? From the photos. It's gonna be the same, but when you see it by your eyes, it's Ah, totally okay, yeah, different. you're right. Yeah, I know. 50 years? Yeah. Only 50 years he has? No, I think the serve. They're saying the serve and giveness for 50 years. Ah, okay. I'm not sure it's 50 or more, but if they write that, so it's 50s. I told them I don't have a lot of information about the place. E bun, am găsit o persoană care nu are multe informații. Avem un proiector foarte mare acolo, de fapt sunt două, iar acolo jos cred că este altarul. As you can see, some of them it was like that, and some areas they had to curve it to make it like with that view, you know. It's a specific look. Da, da, da. And the locals are coming here, or it's Yeah. only for tourists? No. The local also. If we came in the Friday or Saturday, you will find a lot of locals here, inside and outside. It's a Tuesday today, so it's a business day. Yeah, it's a work day normally. So it was from 1975, 50 years. 50 years. Yeah, and the capacity for that place is 20,000. 20,000 people. Yes, 20.000 de oameni în cap aici. exactly. It's like a stadium. Yeah. Partea aceea a fost acoperită doar pe aici, pe undeva avem stânca. Cred că este mai mult pentru protecție sau pentru design. Se simte mirosul de gunoi și de aici. The most of this curve, it's already from the Bible. It's kind of like 70 scenes from the Bible, 70. like stories or something, you know. Yeah. Each curve or something has a story from the Bible. Yeah. Acum mie îmi place mai mult intrarea. Aproximativ 20.000 de locuri, cea mai mare biserică creștină din Orientul Mijlociu, construită la începutul anilor 70, este săpată direct în stânca muntelui Mokatam. Această biserică este un simbol al credinței și al speranței într-un loc care, la prima vedere, pare lipsit de ele. Aici avem o altă sală. Aceasta este săpată în întregime în roca muntelui. Arată mult mai frumos aceasta, îmi place mai mult, chiar dacă nu este atât de pompoasă, nu știu dacă este termenul corect, dar acolo este mai lustruită, iar aici este mai arată o biserică în stâncă. Peste tot pe pereți avem scene din Biblie. Everybody here is with a hand on the horn. Why? It's like that. Can you see my finger? Yeah. You are ready to... Usually you use it in a fast, like you have to be ready
ready for any case or anything. Like someone is already not focused and he's just taking your road, you know, like your lane or something. They're gonna hit you or something, so you have to give him like a honk to focus. And sometimes if a car is stopped, you give him like a honk. It's kind of like, I'm coming, don't open the door, you know. I understand. Yeah. And do you like here? Do you Egypt? Like, yeah. Yeah, The sure. life here, Yeah. Of course, everybody searching for a chance to make his life better. yeah, this But is you normal. know, Yeah. Yeah, that's normal. Because I spoke with the other guys here in the city, and Yeah, they I'm told just me gonna- that they want to leave, to go, I don't know, in the other country, in Europe. Yeah, sure. Of course, everybody, as I told you, because the chance with a good life, they're better, yeah, than here. So if you will have the opportunity, you will go to work in Europe or another Yeah, country in Europe, no? Maybe, like work for like some years, 3 to 5 years, make a big one, Money, yeah. make money, yeah, and come back to live here again. The minimum salary here in The average is The average 15,000, but the minimum is like 7,200 Egyptian pound. 7,000, Yeah. like 100 euro, something like that. Yeah, Yeah, if you have the opportunity, go. 120, something like that. Yeah. Yeah, go to Europe and work. Okay, thank you so much for everything. Thank you. Have a good day. Yeah, you too. Have a good day and have a And good trip. it was a Yeah. pleasure. Yeah. Nice to meet It was you. a pleasure to meet too. Gata și excursia, între ghilimele, de astăzi. Mă îndrept către cazare. Acum, multe lucruri nu sunt de spus pentru că ați văzut ce a fost de văzut, imaginile au vorbit de la sine. Da, n-aș vrea să fiu în pielea acestor oameni. Niciunul dintre voi nu cred că și-ar dori să fie în pielea lor. Nu e un loc pe care îl recomand, nu recomand să vizitați așa ceva, nu pentru că este periculos, nu este periculos nici pe departe, dar ceea ce veți vedea acolo, ceea ce veți simți este dureros pe de o parte și pe cealaltă parte îți întoarce stomacul pe dos. Nu știu dacă o să mai mănânc în această seară. A fost interesant, nu pot să spun că nu. Îmi pare rău pentru că sunt foarte mulți copii care lucrează. Nu am filmat chiar tot. Erau copii de 3-4 ani care lucrau. Grupuri care lucrau în gunoaie, mâncau în gunoaie, nu din gunoaie. Cineva le adusese masa pe o tavă și o pusese în mijlocul gunoaielor și cu toții mâncau de acolo. Este dureros să vezi asta. Ei spun că merg la școală. Tipul care ne-a ajutat, puștiul care ne-a ajutat, spunea că are 18 ani, nu cred că avea mult mai puțin, dar fără el nu cred că am fi văzut atât de multe lucruri, pentru că ghidul nostru s-a dovedit din nou a fi un eșec, cum mi s-a întâmplat și în Jakarta. În Jakarta am avut aceeași problemă. Am căutat un ghid pentru a merge în astfel de zone și s-a dovedit că eu îl plimbam și arătam lucruri lui, nu invers, dar fără era aproape imposibil să comunic cât de cât cu oamenii de acolo. Este trist. Neoficial sunt câteva sute de mii de oameni care locuiesc acolo. În mod oficial ar fi în jur de 80, între 80 și 100 de mii. Cifra exactă nu se știe, pentru că nu cred că toți cei care locuiesc acolo au acte. Acum nu am găsit surse sigure care să-mi spună ceva concret, așa că vă spun și eu ce am găsit, dar asta contează mai puțin. Da, este trist că în 2025 se ajunge la asta și să ai în mijlocul unui oraș cu o istorie îndelungată, să ai așa ceva, să ai un oraș al gunoaielor, unde oamenii trăiesc, mănâncă, învață, au și spitale, totul este în gunoaie, înconjurat de gunoaie. Am văzut gunoaie și la apartamentele superioare, adică aveau depozitate până și pe blocuri. Da, ireal, dar aceasta este realitatea. Avem astfel de locuri, din păcate, pe lume. Nu cred că e normal, dar pentru ei a devenit o normalitate. Bine, nu vreau să mă întind, cam atât. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți, pentru că vreau să ajungă la cât mai multe persoane, pentru că vreau ca tot mai mulți oameni să vadă locurile acestea mai dubioase din lume, pentru că poate așa ne schimbăm ușor părerea despre țara noastră. Așa că dați un share, distribuiți, lăsați-vă părerile în comentarii, nu uitați de hype și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!